Bună! Astăzi îți voi prezenta un produs special de la Ladies. Este vorba despre această ojă de la Catherine Arley. Ea se numește Red Love și spun special fiindcă este la prețul special de 4,69 lei. Este printre cele mai ieftine produse Ladies, dar este foarte bună. Îmi place foarte mult și a făcut treaba foarte bine și se menține destul de mult pe unghii fără a fi nevoie de un top coat sau alte produse ajutătoare. Am să ți-o arăt aici în catalog. Așa cum am spus, este la prețul de 4,69 lei, un preț foarte mic. Iar în gama ei mai sunt multe nuanțe diferite pentru gusturile fiecăreia dintre cliente. Sigur îți place și ție o nuanță. Eu, ca să spun așa, mi-am ales-o întâmplător, ca să rotunjesc suma pe care o aveam de plătit. M-am gândit să pun așa un produs oricare ieftin. Dar îmi place foarte mult, m-a surprins și este chiar foarte, foarte bună. Uite unghiile mele. Arată chiar foarte bine, nu? Aici am lăsat o unghie dată doar cu un singur strat. Am uitat să îți spun. Am aplicat 2 straturi ca să arate așa. Desigur, poți să aplici și 3 straturi, iar culoarea poate fi mult mai spectaculoasă de atât, dar mie îmi place așa, cu 2 straturi. Iar această unghie n-are decât un singur strat. Acum am să-l aplic pe al doilea și am să-ți arăt rezultatul final. Gata! Am aplicat. Acesta este rezultatul final. Este o manicură foarte reușită, spun eu. Și este o culoare pe care orice femeie ar trebui să o poarte din când în când. Încă o dată îți mai arăt flaconașul. Are imediat 7,5 ml. Este destul de mare, destul de mult produs, iar prețul este exagerat de mic pentru calitatea și cantitatea ei. De fiecare dată când comanzi de la Ladies, te sfătuiesc să încerci aceste oje superbe și să îți faci astfel o colecție de la Catherine Arley și sigur nu vei regreta. Dacă ți-a plăcut review-ul meu și dacă dorești și tu să afli mai multe despre produsele Ladies sau să devii reprezentant și astfel să-ți poți comanda produse Ladies la un preț mult mai mic, te rog, nu ezita și intră pe linkul de mai jos unde te poți înscrie sau poți citi mai multe despre produsele Ladies. Pa, pa!